Cerul vine în ceva cu și ridici pe cei cazuri, ca te iubești pe cei drepti și pe cei păcătoși din mieși. Ceea ce mi-i scos din întuneric și din umbra morții, zicând celor binecătorii de iadul ieșit și celor din întuneric descoperiți-mă. Ca să ucidă minunile noastre, lumina cunoștinței, unuia născuților viitorii, când s-a arătat pentru noi pe pământ și cu oamenii împreună viețului. Și celor ce l-au primit în dar cu lege să se facă Fiul Dumnezeu, când aia nașterii din nou, dăruindu-ne nouă fierea și făcându-ne părtași prin mințe asupra diavolului. Pentru că n-ai binevoită nebunății prin sânge și ai dat și mândele sfântii chipul crucii, ca să ne facem în urmă lui Hristos, preoții împărătească neam sfânt, părățindu-ne cu apă și sfântindu-ne cu Duhul cel sfânt. Însă, Doamne, că ne facă spre slujba Ta. Precum ai dat în noi și sfântii tași și unița numele Duhului Tău și lui Ioan alesului Tău și celor ce au binecăpuții în fiecare neam și neam. Așa credem și de noi să fim slujitori ereditari ce de noi a Duhului Tău, prin îndelemnul acesta pe care sfințește-l cu sfânt sângele Său, care este rătămâne de poftă de cele lumești să murim păcatului și să fie îndreptăți. Învărătându-ne în Domnul nostru Iisus Hristos, prin ungerea cu Sfințenia, ce va fi adus acestui îndelemn. Facă să Doamne, îndelemnul acesta, îndelemn de bucurie, îndelemn de Sfințenie, îndrăcăminte împărătească, facă să puternic de izbăvitoare de toată lucrarea vrăjmașului, pe ce trebuie stricată bucuria inimii de să fie veșnică. Ca și cei care se corunde cu nelemnul acesta al omului să fie de temături rugii potrivni și să se aducească în sălucirile Sfinților pe nare în întâlnăciunilor prina, să fie primiți-vă din hantra cea veșnică și să ia placa pe magicele cerești. Că ține se cuvine să ne mântuiești și să ne mântuiești pe noi, Dumnezeule, Dumnezeu nostru. Și ție slavă, înălțăm împreună și lumea născutului Tău și prea Sfântul Duh, acum și curuia și veci vecilor, amin. Domnul să ne are cum cuvântul ai îndreptat că Doamne și-o și-ai primit pentru Doamne.
cumva nuși păcătoși la mine și au șezut la masă împreună cu Iisus și cu ucenicii lui. Și fariseii, văzând una ca aceasta, au zis ucenicilor săi, pentru ce nu ne încredeam învățătorul vostru cu vari și cu păcătoși, iar Iisus auzind, a zis pentru ei, n-au trebuință de doctor, cei sănătoși, ci cei bolnavi, duceți-vă, de învățat ce înseamnă cuvintele, milămâiesc, iar nu jertfă, deci n-a venit să chem pe cei drepți și pe cei păcătoși la poșurință. Acestea toate și mai mari și mai multe decât acestea au făcut. Pentru mila ta, ascultă-mă pe mine, slujitorul tău, și izbăvește-i de munca cea veșnică. Păi moședitor veșnic celor tale bunătăți, împreună cu toți cei care în veac au bine plăcut ție. De preasfințitul părinte, Carolin Cotoșeneanu, episcopul mișcat al Arhiepiscopiei Iașilor. Este un moment de aleasă bucurie, pentru că ori de câte ori iată preasfinția sa ajunge aici la Bătâmpu, atrage în sine foarte mulți credincioși, oameni care vin la Sfânta Biserică cu gândul cel bun, adresându-i Dumnezeu rugăciuni și cere pentru bunul mers al vieților, dar și al cunoscuților, al rudelor, al prietenilor, al semenilor lor. De altfel, iubiți credincioși și credincioase, slujba Sfântului Maslu este una din cele șapte sfinte taine ale bisericii noastre, prin care se cere, se invocă Harul Duhului Sfânt pentru iertarea păcatelor noastre, pentru sănătatea noastră sufletească, dar și pentru sănătatea noastră trupească. Am auzit cu toții pericope și pasaje biblice în care ne sunt prezentați oameni credincioși care l-au mărturisit pe Dumnezeu și datorită credinței lor, ei au primit vindecarea și refacerea vieții lor, atât din punct de vedere sufletesc, cât mai ales din punct de vedere trupesc. De aceea, iată, e foarte important ca ori de câte ori avem posibilitatea și prilejul să participăm la slujba Sfântului Maslu, fiecare dintre noi să nu ezităm în a fi prezenți. Pentru că Harul Duhului Sfânt vine peste fiecare dintre noi. Deci în această seară, Harul Duhului Sfânt a fost prezent la fiecare dintre noi și cu siguranță că Dumnezeu ne-a ascultat rugăciunile fiecăruia, ducându-le și ajutând și mijlocind și rugând pentru fiecare dintre noi. E bine, iubiți credincioși și credincioase, iată, suntem în această perioadă de dinaintea Marii Sărbători a Nașterii Domnului nostru Iisus Hristos, o perioadă de post, o perioadă în care fiecare dintre noi învățăm cum trebuie să ne comportăm în viața noastră de zi cu zi, un timp în care trebuie să înmulțim rugăciunea, să înmulțim faptele noastre cele bune, deci într-un cuvânt, să fim mai generoși, și o perioadă care ne pregătește pe fiecare dintre noi să primim pe nimeni altul decât pe Mântuitorul nostru Iisus Hristos în taina Euharistiei sau în taina Împărtășanii, sub forma pâinii și a vinului, trupul și sângele Domnului nostru Iisus Hristos.
Din acest motiv, iubiți credincioși și credincioase, acum la această seară și în ajun de sărbători, vă îndemnăm pe fiecare dintre dumneavoastră să postiți, să înmulțiți rugăciunea, să fiți oameni generoși, să arătați disponibilitate față de cei din preajma frăților voastre. Biserica ne învață numai de tine. Biserica ne învață cum trebuie să ne trăim noi viața. Deci, atât Dumnezeu ne propune, nu ne impune un mod de viață pe care unii dintre noi îl acceptăm, alții nu îl înțelegem și nu îl acceptăm. Dar cei care sunteți aici, în Sfânta Biserică, puteți vorbi și altora despre modul acesta de viață normal, corect, acest mod al liniștii, al păcii pe care îl propune Dumnezeu fiecare dintre noi. Și iată, perioada aceasta de post este nimic altceva decât o școală în care, așa cum spuneam, învățăm cum trebuie noi să ne comportăm, nu numai acum, în perioada postului, ci permanent în viața noastră de zi cu zi. Este bine, iubiți credincioși și credincioase, ca ori de câte ori avem posibilitatea să participăm la Sfintele Slujbe, să răspundem chemărilor pe care Dumnezeu le adresează fiecăruia dintre noi. Astăzi, la Sfânta Liturghie, cu toții am învățat și am auzit ce reprezintă chemările lui Dumnezeu. Chemarea adresată omenirii de a fi alături, de a fi mai bun, de a fi părtaș la cina, la acest ospăț al Domnului, adică la cina Domnului, adică la Sfânta Euharistie, la taina cea mare prin care ne împărtășim cu unsuși izvorul Harului. Este bine, iubiți credincioși și credincioase, ca fiecare dintre noi să arătăm disponibilitate față de cei care sunt în suferință, de cei care sunt bolnavi, de cei care sunt neputincioși și singuri. Iată, slujba Sfântului Maslu a adunat aici, în această seară, la Mănăstirea Hlatâncu, nimic altceva decât rugăciunile oamenilor bolnavi, acelor pe care noi îi știm, pe fiecare, o rudă, un prieten, un cunoscut, pe care îl avem bolnav în familia noastră. Sau noi înșine suferim de o boală. A adunat în rugăciune, pe toți medicii, pe toți asistenții medicali, pe toți infirmierii, pe toate acele persoane care îngrijesc bolnav la casele lor. Pentru că nimic nu este mai dificil și poate chiar jertfelnic decât momentul îngrijirii unui bolnav. Și cu toții rugându-ne, unii pentru alții, nu facem altceva decât să atragem bunătatea și binecuvântarea lui Dumnezeu. Îi mulțumim Părintelui Stares pentru momentele acestea frumoase pe care le oferă și le dezvoltă, iată, în mod constant aici, la Mănăstirea Hlatâncu. Mulțumim Preasfințitului Părinte Episcop pentru că, iată, ne binecuvintează în mod constant la aceste slujbe. Și în ultimul rând, iubiți credincioși și credincioase, vă mulțumim frăților voastre că sunteți alături de Mântuitorul Iisus Hristos, de Maica Domnului de Sfinți și în ultimul rând de Dumnezeu. Să aveți parte de bucurii, de sărbători cu binecuvântare, să trăiți într-un mult și binecuvântați. Să mulțumim milostivului Dumnezeu pentru această mare binecuvântare din seara aceasta și nu numai. Mulțumim Preasfințitul Părinte Episcop Calvin Bodușeneanu. Iată cât de frumos răspunde la rugămintea noastră. Este prezent de fiecare dată, de fiecare post. Se săvârșește de taina Sfântului Maslu, unde nu puțin sunt pelerinii credincioșii care vin din țară. De pildă seară și astăzi au venit mai de la Tulcea, din Tulcea Bucovină, din Focșani, din toate zonele țării noastre. Se vede lucrul că, cu siguranță, fiecare dintre frățile voastre vă folosiți și taina Sfântului Maslu este mai cu seamă în post pentru sufletul nostru, pentru bolii trupești și sufletești. Și mai cu seamă, iată că ieșim din post cu ajutorul Dumnezeu, ne apropiem cu pași repede, să spunem, spre Crăciun, nașterea Făcușorului Iisus Hristos, care trebuiește o purificare, spovedanie, împărtășanie și s-a încheiat cu taina Sfântului Maslu. Mulțumim Preasfinția voastră, Hristos Dumnezeu,
să vă răzbătească de fiecare dată cum aș fi mai bine. Mulțumim preacuvioșilor părinți, preacuvicenii și părinți. Și în ultimul rând, mulțumesc părintelui secretar de la Bătăl Beatul Pașcan pentru cuvântul rosit de învățătură nouă tuturor și dumneavoastră celor dragi sufletului meu care urcați dealul Sfintei noastre mănăstiri, deseori aș putea spune, înfrumusețați slujbei numai cu prezența, cu credința, cu dragostea și cu evlavia profesorilor voastre. Bucurie sfântă în casa și familia dumneavoastră, vă doresc din inimă, din suflet, sărbători frumoase, binecuvântate și liniștite. Vă pot anunța, credincioși, mănăstirea noastră, paraclisul acestei frumoase biserici, va avea al doilea hram, Sfântul Preacuvios Nicodim cel Sfințit, de la Fisman, unde cred cu siguranță că Preasfințitul Părinte Episcop va fi prezent la Sfânta Dumnezească Liturghie și la hramul Sfântului Preacuvios Sfântul Nicodim cel Sfințit la Fismana, slujbele sărbătorile Crăciunului, după rândioara Sfintei noastre mănăstiri, Sfânta Liturghie, se face mezi-noapte. Și de anul nou, când spunem noi credincioși și acest revelion spiritual din nou, începând la ora 12, Sfânta Liturghie. Să vă bucurie Maica Domnului și cei care ați venit la mare distanță, Înger Păzitor, Măicuța scumpă, să vă ocrotească, să vă păzească, să Sfântul Său omofor. Bucurie Sfântă! Aș dori ca părinții slujitori să vă încânte cu un colind frumos, așa am înțeles că au promis, eu i-am rugat, ca să vă duceți mai luminați și mai bucuroși. Vă mulțumesc și vă dau prostii că existați, Hristos, Dumnezeu, să vă răspătească și mai cuțea scumpă să vă primească rugăciune. Doamne Dumnezeu! Prin sărugii să florească florile sunt albe. Să nu e rugă în floare florile sunt albe. Era sfânta născătoare florile florile sunt albe, deschide
Considerați că am fost la dumneavoastră colinda la ușă. Bucurie sfântă. Și acum spre ușă am să... Să-ți spune-ne cazul care
Oamenii sunt răi.
cea